Ok, bun. Vino în face ratul. Pornim la fel, din gardă închisă. Da? Colegul cu prize pe noi. Desfac, iau priza adânc. Încă o chestie. Nu luați priză gen doar raiverul ăsta. Încercați să prindeți mai mult și material. Că e mult mai bine. Okay? Țineți-vă mai bine. Gândiți-vă când apucați de o funie care e atletică, nu poți ții foarte bine. Și de una din aia de cățăra care e din mai, te ții călduș, la e cum să strângi. Ok? Da? Deci luați priză mai sănătoasă. Priză pe mână, talpa în bazin, genunchiul lipit de corpul. Am făcut un pic de crevete, bag genunchiul interior. Acum am două variante. Una, să împing în genunchi, ca să-l găsesc, da? Dar oricum ar fi, vreau să-l încarc pe mine aici, cât mai sus. Ok? Ca să-i preiau greutatea. Dacă nu pot, și nu încercați din prima să-l încărcați, că reacția lui va fi să stea cu fundul în saltea. Ok? Încercați aici să împing, că reacția lui care va fi? Să vină spre mine. Și atunci e sus. Da? Ok? Dacă am ratat împinsul cu trasul, trecem la aia cu împins în genunchi. Pentru cei care nu au fost astăzi prezenți, da? Foarte important aici. Da? Nu stați așa. Că în momentul când ați lăsat genunchiul jos, hop, și am pierdut poziția. Ăsta nu mai pot folosi la toată forța lui. Ok? Cred că nici măcar la jumătate din forță. Da? Aici. Crevete, am băgat genunchiul. Da? Încep să-l încarc, dacă văd că el țapă, vin și împing și... Nu, lasă-l aici. Atenție, când împingeți, nu împingeți în spate. Nu o să împingi niciodată, vreau să împingeți în lateral, acolo. Da? Că o să vă chinuiți când împingeți în puțin la loc. Da? Și vă pune rezistența aici. E super greu. Da? Pe când dacă împing în lateral, imediat își pierde. Da? Ok? Hai să facem asta. A înțeles toată lumea? Da. Ai înțeles? Bun, perfect. Dacă văd că nu faceți corect, dă-mi care. Robin, văd cu Robert. Să sunteți amândoi. Să ne amintești când vrei să faci. Am lăsat pe acolo. Asta e. Teamă de... Dacă e frumos, suntem asociați. Deci, ai reușit cu măsuroasa de la munce sau... Să poți face la tine. Da, exact. Asta e ceva. Și trecerea asta. Și dacă nu trece, ca pe de bine de asupra ta. Este? Câte? Da, mai faci pe partea cealaltă. Că el avea una să protezi.
Avem și Marian. Alcohol. Și după ce e pătită. Aia este un sport. Păi știi ce zic ceva? E mai bun decât să dau în locul ăla. N-ai înțeles nimic. De ce nu strici când ceva nu-ți iese? Învață-te să strici. Că eu mai trec la unul, la altul, l-am văzut pe Martin, că a fost corect, nu m-am mai păsat, vezi? Te-am sărit la schema asta. Și un an Caesar Suite-ul e una dintre cele mai importante inversări, de fapt, din Garden. Da? Ok? Și sunt niște principii foarte bune care să le folosești în multe alte inversări. Da? Cum ar fi încărcatul, chiar și la proiectări, nu vreau să proiectez, dar să ridic un pic, să n-ai mobilitate aia, ca aici, ok? Și la alte inversări același lucru, încarc un pic și apoi se. Da? Bun. Și sunt partea aia. Bun, da, a luat prize pe noi, da? Bine, am deschis, îl trag. Nu vă chinuiți aici, chiar dacă el ține în brațele drepte, ține la distanță, da? Nu prea ajung. Și pe jos tot cam același. Nu stați degeaba, lasă-mă că iau alte prize, da? Trage-l un pic, când să ajungi la el, ok? Să-l blochezi. Ai blocat, talpa, piciorul lipit de umăr, scuze, ok? Fac un crevete, am băgat piciorul.
și simt că e super țapă aici, nu mai stau să încerc să fac chestia asta, da? Ce pot să fac? Pot să vin cu tibia în bicepsul lui și să forțez. Nu vreau să împing doar de aici, să întind doar un pic pulpa, da? Vreau să întind tot piciorul, ok? Ca să lupt priza asta, da? Bun. Odată ce am lupt piciorul, mai contează cum e mâna asta. Dacă mâna asta e prinsă aici și e întinsă, nu reușesc să o duc în jos, da? La omoplata sau chimura, așa, vreau să mă duc pe aia mare. Ok? Mă folosesc de piciorul ăsta să împing ca să pot să mă rotesc. Da? Ok. Când mă rotesc, nu faceți chestia asta aici. Nu o să trec eu piciorul ăla niciodată peste capul lui, ăla de jos. Lăsăm la o parte că acum e cu greutate pe el, chiar dacă n-ar avea greutate pe el. Da? Nu știu, poate unul flexibil. Și picioarul meu. Nu care Sau se Poate un nativ. Da, poate unul flexibil ar putea să facă chestia asta. Mă îndoiesc totuși. Ok? Deci, am venit. Am băgat tibia. Am rupt priza. Vreau să trag un pic de el, în special de mâna asta. Vreau să cotul lui nu vreau să fie în zona bazinului. Da? Vreau să fie pe burta mea cât se poate. Ok? Și nu vreau să treacă de picior. Da? Aici. Vreau să mă duc, nu aici, pe diagonală, ci aici, exact ca la triunghi. Ok? Dacă acum bazinul meu e orientat în direcția aia, o să vină greu, da? Să trec piciorul. Sau dacă e mult sub el, sub pieptul. Și aici vreau să scot un pic. Da? Să fac un pic de credete. Ok? Am trecut piciorul peste cap și aici vreau să strâng în jos. O să-l și strangulez dacă am priza super bună, dacă nu-i dau armă. Dacă simt aici că nu-i dau armă, că a început deja să se apere și să mă încarce, da? Și vreau să fac și asta, vreau să vin cu mâna sub piciorul lui, da? Să ridic și să-l duc jos. Ok? Bun. Hai să mai vedem o dată. Ai înțeles? Perfect. Vreau să fac și eu. Bravo! Aia! Când nu înțelegi, zi. Ok? Vreau și eu să fac. Ce? Nu știi tu să dai în bar? A luat centura aia, crezi cu bani mari. Le-a uitat, mă, că n-am mai fost la competiții de când s-a făcut. Ia mai Aici a schimbat orientarea. Da, da, da. Exact. Bun. Sunt aici, mă ridic. Repet, nu prindeți. Chiar dacă prindeți doar un pic, trăgeți-l și agățați mai mult. Ok? Și aici prindeți tot ce puteți. Venit. Aici la Igor am avut spațiu fără să fac credete. N-am făcut cam degeaba, dar mă rog. Ok? Simt că nu pot, că e țapă, că n-am loc să... Că se mai întâmplă și asta. Nu am să vin ce să împing. O să mă depărtez ca să vin. Dar s-ar putea să vin după mine, să mă țină încărcat. Da? Și atunci schimb. Aici. Mâna o țin la mine. Da? Nu aici. Ci aici. Ok? Da? Ca să-l împing cât mai mult încolo. Da? Scot un pic bazinul, am trecut piciorul. Dacă, oricum priza asta să zic că nu am luat-o chiar să vin cu lama pe gâtul lui ca să pot să-i fac aici și o strangulare, da? Dacă n-am reușit să fac treaba asta, o să-i împing să nu. Și același lucru. Nu aici, aici. Da? Și vreau să-l împing în partea aia. Bun. Dacă simt că e puternic, că și apără sub brațul ăsta un pic și vrea să mă încarce, ori bag, ca să nu ajung în spația asta. Ori am spațiu și bag mâna pe sub piciorul lui, ori dacă nu am spațiu, prindeți pantalonul. De la genunchi sau mai jos. Ok? Și împingeți-l în direcția aia. Acolo nu o să-l împingeți niciodată. Dar în direcția aia o să-l împing. Ok? Da? Ori aici, ori pe aici, ori aici. Da? Ok?
La inversarea asta din albar, ai văzut acum? Ai înțeles? Bine, te mai... Când dați albar, nu o să-l dați niciodată pe direcția asta, că aici se face hitchhiker-ul imediat ieșire. Ok? Dai mult mai ușor aici. Că aici mai ești. Ți-am prins piciorul. Ok? Și chiar și fără să-i prind piciorul, mi-e mult mai ușor să-i fac albar. Dacă îi blochezi capul, îi blochezi corpul, nu mai bine. Pe direcția asta se simte doar mâna ușor și capul ușor. Da? Deci același lucru. De aia, când fac pivotarea asta pe spatele lui, aș vrea să mă duc cu capul mai aproape de picioare. Da? Ok? Hai să-i dăm să lucrăm, că-i să Vreți să mai vedeți o dată fără comentarii? Da. Da, perfect, eu nu facem. Garda închisă bine, am luat priză, am căs mai mult, aici, da? Văd că nu am spațiu, am rupt priza, trag, ok, cât am nevoie. Mai scot un pic, aici, da? Aici vreau să dau armă, nu îl dau, vreau să vin să-i prind genunchiul, să-mi bag mâna sub piciorul lui. Vezi? Încep să-l duc așa. Aici. Și cine vrea de aici și mai avansat, dacă el și-a pierdut și ei au pierdut scotul, da? Ce vreau să fac aici? Am scos genunchiul pe partea asta, am venit, am blocat piciorul și dau limba. Ai văzut? Da? Bun, hai să lucrăm. Fără limba. Dacă am faci. Am faci. Ții ai care ai făcut. La mea, da? Poți să începi. În momentul în care ești jos și cotai piciorul lui, da? Cotai piciorul lui, el își scoate corpul, îl lasă pe corpul să scape de asta. Doar piciorul din piciorul lui și din piciorul mai mult, el face e foarte wow. Și dacă poți să te ții și în 2 mâini, e foarte wow, să știi. Go! Dacă știți că au rezultat, ia mai mult, dacă vreți. Ai rupt, perfect. Eu m-am ținut ca să nu Nu-i da drumul acolo. Dacă simți că vine să se apere, nu lasă să facă. Păi nu mai vine de picior și eu i-am zis să facă, dar s-a făcut. de el s-a apărat de tot. Și dacă el acolo scoate mâna, ea rămâi cu mâna cu rămâi cu mâna rămâi cu mâna pe care stai în munte de jumătate în spate. Igor, nu aruncă la. Bun, eu ce-am spus, spate Da. Când o să fii de
Alex, același lucru, vezi că ești pe munci. Unde zic? Așa. Deja ți am contact cu zonare. Am venit la părinți. Dar ți ia bătaie și nu știe cum? Așa? Încolo, încolo, cu cărțile încolo. Da, tu te da, da,
Imediat! Eu ți dau aici pe parte. Dar trei case, piciorul e nivel extensie. Nu a fost, că n-a fost nimic a fost. Că e destul de puternic aici. Aici, am prins. Decât se lua centura cu asta. Bun, suntem ok? Nu, nu pe ăsta că am spus. Discutam despre Bășescu Borna, deci chiar nu mă așa și tot ce e. Bun. Triunghiul și omoplata le facem bine. Așa. Hai să dăm drumul la sparing pozițional din gardă închisă. Scopul celui de sus este că hai. Nu se ziua așa. Cum? Ne necesar ceva. Bun. Scopul celui care e prins în gardă este deschidă garda. Să ajungă de mic gardă, în orice, să deschidă garda. Dar nu vă chinui să și depășiți, că nu și are rostul. Dacă deschideți, nu înseamnă doar diagonale. Uncle, ok. Uncle. Da. Da, nu înseamnă doar să deschid un pic, ha, atât. Da? Asta nu e deschis. Adică blocați și voi un pic pe aici, ceva, să nu mai poate el să recupereze, să nu poată să vă inverseze. Vă aduceți un pic aici în depășire, da? Chiar și de migardă, dacă e cazul, să blocați. Da? Dar nu stați să depășiți până are. Da? Tehnic vorbind, dacă deschidem, noi să-i facem tehnică dacă suntem jos. Deci trebuie să continuăm. Trebuie să continui un pic, chiar dacă îți deschide garda. Că tu oricum deschizi garda dacă ești jos, știi? Dar vă opriți în momentul în care, bă, ăla chiar te-a blocat, a început să depășească un genunchi, un picior, atunci vă opriți, resetați, dar nu ne trebuie să nu depășești din gardă. Ok. Cel din gardă, armbar, triunghi, inversare, timura, la liber. Homoplata, X-show, la liber. Am văzut asta, se chema nu ceva cu asta, dar ceva ce la nu, am văzut. Nu, eu spun că se cam parcursul de om și Emil Plata. Emil, un fel de Emil Plata. Hai, dați-i drum. Facem așa. Kevin, gata cu sunteți. Facem așa. 2 minute cu 2 minute și 1 minut pauză, da? Sau 2 minute jumate cu 2 minute jumate. Hai, dați-i drum, stai. Lasă, 3 minute cu 30 de secunde pauză. Păi ce ai făcut, mă? Resetați. Da, eu nu știu. Nu e aici, un pic mai încet. Să nu le scoateți la toată asta. Eu acum mașinează chestii. Avem, când suntem mulți, l-avem o chiar. Încălzește pistă. Hai, te iau un plat acolo.
De ce? Bravo. Cum să? Ca și mâna aia. Da. Da, dar vezi că la el n-ați nimic, ai observat. La tine îi comentează. Da, pe indicația nu. Hai, 38, Martin, 38. Bun. 30 secunde pauză, respirație un pic. Schimbă în față, ok? Deci, ce pune față, ia până în nicio. Hai, Robi, 2 secunde. Du-te, te așteaptă, Robert. Crețule, nu tot buchetul. Păi du-te acolo, așteaptă-l acolo. Ce faci? Ce aduceți, Robi? Gata, închisă, Kevine. Hai, hai, hai. Ariana, mai ține de pe cine ia cu genunchiul. Deschiderea. Da? Când pui ce e genunchiul pe ea. Hai, pune genunchiul. Așa, așa, așa. Pune, dar te rog pe ea. Ce-i tu? Am crezut că e la lor. Hai cu triunghiul, Alex. Bravo, bravo, bravo. Ia, gata. Te bate la dai cu populata. Hai, Ești vagabond. Mai încrucișat picioarele în gata, în gata, în arma. Hai, hai, toate o băia cu totul, toate o băia cu totul, exact. A, te ții. Pune cu totul, exact. Hai că e nepășirea. Mai faci mai mult. Hai, mai ai, la sus, postură, mai ai. Voi face sparing? Ăla-i sparing? Bine.
Șapte, vagabond. Merge acolo, îi fac acolo. Da. V-ați pare cu el? Nu, stai un pic, ce sperați cu voi? Tempings. Să vă cam urmează acolo, să vă cam interesează. E cam un apropiat. Să nu uiți să spui ce voiam să spui, Adi. Ia cu bulenul și putează el aici. Să nu uiți să spui ce voiam să Aici, spui. aici, ok. Da, chiar acum am păi asta. Da, e la... E gata, Hai, stop, băieți, pentru că nu masa de mare. Ai văzut că l-a luat ca pe copil mic? Așa, chiar am grijă de el. Ai grijă de copil. Care stătea comunicat. Și când au spus ce ăsta, mi-a venit una ia. Vai de cap. Dar mă uitam la el și mă băgat în microfon. Nu mă mai pot. Dar alta, toate aia m-am făcut. Deci că eram platat. Ca să-i blochezi ce nume. Bun. Sparring la nivel luăm parteneri. Unde e? Pui tu muzică? Uai,
obosești tare de tot. Mihai, să-l obosești tare de tot. Ce faci cu Emil? Da. Ok, facem cu ratul. Și după aceea face ratul, că câștigă tot.
That was the second game, and I'm not going to be long this morning. The second game, and I took inventory of several people. The second most popular game that we played as children is house. Robert, dă-mi indicare care de tot. Earthquake.